Bună ziua și bine ați venit la un episod special din, nu știu viața noastră. Din viața noastră. Ne-am hotărât să facem un video special pentru că am primit foarte multe întrebări, am primit foarte multe sugestii, comentarii, dar în special întrebări, așa că am adunat toate întrebările și am făcut un chestionar. E un fel de oracol video. Da, am făcut un fel de chestionar ca să lămurim pe toată lumea despre ce am făcut în ăștia ultimii 3 ani și ceva. Pentru că nu vorbim foarte des despre lucrurile noastre dar personale. Dar și când vorbim nu mai avem materiale, nu mai avem card. Da. Nu mai avem bandă, nu mai avem film. Așa. Și am zis să facem un film la un video așa cu... Păi nu, facem trilogie. Cum ai că faci trilogie? Adică un film din 3 adică părți. După ce răspundem la toate întrebările astea, mai așteptăm niște întrebări în comentarii. Păi îți dai seama că o să avem viață lungă. Da. Nu să termin aici. Nu? Bine. Hai. De ce n-au trebuit 3 ani? N-au trebuit 3 ani pentru că este o poveste normală ca oricare altă poveste normală dintre un el și o ea. Și nu ne place ca fiecare să-și dea cu părerea că cine e mai bun pentru el sau cine e mai bun pentru mine sau oamenii tind să facă lucrul ăsta și cumva ne-am protejat. Până la un punct. Și cum cine mai mătură și cine mai gătește? Eu mătur, eu gătesc, eu spăl vasele, eu... Ce mai e de făcut în casă? Eu dau cu aspiratorul. Nu, eu. Toate lucrurile astea le fac eu, dar uneori când îți cer ajutor, mă ajuți. Băi, în izolare am fost, ne-am simțit foarte bine împreună. Nu e ca și cum... N-am mai avut perioade lungi în care am stat împreună în aceeași casă. Dar cu toate astea am avut foarte multă treabă și nu... Eu nu știu cum s-au plictisit oamenii în izolare, noi n-am avut timp să ne plictisim. Dar a fost frumos. De când mă cunoști pe mine? De când te cunosc? Da. Cred că de vreo... 10 ani, 8 ani, ceva de genul. Cum doar atât? Mai mult? De când erai la Simplu? De când mă știi? De când erai la Simplu? De când te știu? De 20 de ani, nu știu. Așa? Da. Unde m-ai văzut prima dată? Prefer să... Zici. Nu mai țin minte. Ce-ți place cel mai mult la mine? Ce-ți plăcea cel mai mult la mine înainte să mă cunoști? Privirea. Și ce-ți place cel mai mult acum? Acum îmi place foarte mult privirea. În afară de lucrurile care îmi plac, evidente că ești foarte frumos așa mai departe, îmi place că mă faci să râd. Sunt un fel de clov, adică. Nu, îmi place că mă distrez cu tine. Și că ești un prieten foarte bun. Nu mi-ai zis niciodată asta. Și... și că ești foarte empatică. Nu mă vază pe încât de bar. Tu de când mă știi pe mine? De când erai la Simplu. Dar erai doar la Simplu. Da. Atât, erai smiley pentru mine. Da, așa. Da. Și? Și ce îmi plăcea mie înainte să te cunosc așa, adică înainte să... devenire personal, îmi plăcea la tine că, cred că am și zis într-un interviu la un moment dat, că ești băiat bun, mi se pare așa că ești băiat bun. Bine, pe bun. Lângă talent și nu, că ai crescut, bun, da, dar îmi plăcea că ești băiat bun. Așa. Era exact genul de băiat pe care să-l duci acasă să-l cunoască mama ta. E un lucru foarte frumos. Da. Și acum ce-ți place? Și ții minte odată, erai singur, nu erai într-o relație și eu la fel, și nu știu, cântai la un eveniment. Și mă uitam așa la tine și zic, mamă, ce drăguță băiatul ăsta. Dar atunci te-am văzut altfel. Te-am privit altfel.
În drumă cu mulți ani. Și acum ce îmi place? La fel, îmi place că ești un om bun. Îmi place că mă echilibrezi. Indică mă încep să-mi se V-a zis că e empatic, nu e groasă. E și perioada. E și sensibilă, da. Da, că mă echilibrez. Și că mie ești prieten foarte bun. Yes. Și nu că râzi la glumele mele. Eu nu fac râd, dar râd la glumele ei. Deci am vorbit mai despre mine. Da. Nu, nu. Da, îmi place că ești opusul meu, ești foarte cu picioarele pe pământ, chiar dacă eu sunt mai cu capul în nori, știi să mă aduci și la pământ. Mm-hmm. Îmi place că ești foarte organizat așa din toate punctele de vedere. Eu sunt organizat? Da. Da. Bun. Nu, știi la ce mă refer. Și... Sunt un tânăr cu perspective. Ce te recomandă? Așa. Care sunt lucrurile cu care ți-a fost greu să te obișnuiești? Cu care mi-a fost greu să mă obișnuiesc? Da. Dacă suntem împreună. Concertele, cu statul pe la studio. Cu... Adică știu ce înseamnă muzica pentru tine și te sprijin și nu-ți cer niciodată să-mi dai din timpul ăla care, pe care tu trebuie să-l ai pentru... Deci ți-a fost greu să te obișnuiești cu asta? Da. Mai țin minte când ne întâlneam la 1 noaptea, 2 dimineața, că mai aveai ceva de... Ce faci? Mai aveai de tras o piesă la studio. Până la 8. Până la 8. Sunt la studio. Cam cât preconizezi că mai stai? A, nu știu, mai stau vreo oră, două, peste două ore. Băi, mi-a venit o idee, acum sunt înscris. Nu știu când termin. 6 ore mai târziu. Ce faci? Ai dormit? Nu, așteptam să termin. 2 dimineața, adică. Adică trebuie să recunoști că am avut răbdare. Da. Și niciodată nu ți-am... Da, chiar așa e, a avut răbdare mult. În care? Nu știu până când. Noi doi vom deveni părinți. Wow, îți vine să crezi. Da. Ce să zic? Eu personal încă procesez informația. Încep să realizez că vor apărea multe schimbări în viața mea, în viața Ginei. Încep să realizez că trebuie să modific un pic casa, trebuie să-mi schimb un pic programul. Dar cred că cele mai multe schimbări vor veni în viața Ginei. De ce spui asta? Păi... Fizice. Fizice. Schimbări fizice, da. Da, adică sunt... Eu așa mă bucur că trăiesc tot ce trăiesc acum, adică nu contează cu ce preț. Pur și simplu mă bucur. Și nu vreau să... Nu știu, vreau să copilăresc alături de copilul meu. Dar vreau cum te simți acum? Vreau să fiu genul ăla de mamă. Mamă cool. Ce înseamnă mamă cool? Adică nu o mamă care devine cu coană și tantină. Azi fiu o mamă cool. Vreau să fiu în primul rând prietenul copilului meu, îndrumătorul, bineînțeles, în viață, dar să pot să las libertate. Așa văd eu mamă cool. Dar te simți mai responsabil acum? Dar eu tot timpul am fost responsabilă. Da, gândește-te că l-am crescut pe fratele meu. Am avut grijă de fratele meu care e mai mic cu 5 ani și am avut grijă de el de la 7 ani. Deci cumva, bine, acum sunt la alt nivel. Dar sunt foarte responsabilă. Ce părere aveai tu despre mine, că nu sunt responsabilă? Mai responsabilă. Clar, clar. Vestea asta minunată pe care am primit-o, că vom avea un copil împreună, a fost o mare bucurie pentru amândoi. Și surpriză. Și o mare surpriză pentru amândoi. O surpriză cum nu se poate mai frumoasă. Și am
preferat să păstrăm vestea asta pentru noi până în momentul în care vom fi siguri că este surpriză până la capăt și că toate lucrurile sunt așa cum trebuie. După cum știm cu toții, primul trimestru e cel mai greu și da, mai ales pot când pot apărea probleme, mai ales când o femeie are e trecută de 35 de ani și cumva noi am păstrat am păstrat secretul între noi doi, nu o știu nici prietenii, nici familia. Nu știu cum a reușit să apară în presă. A fost cumva o surpriză neplăcută pentru noi momentul în care am văzut că presa scrie despre asta, pentru că noi ne doream foarte tare să dăm vestea familiilor noastre, prietenilor noștri, noi personal. Da, mi se pare că ni s-a furat așa, ni s-au furat niște momente frumoase de care trebuia să ne bucurăm alături de cei dragi. Da, ideea e că nu am ținut-o secret pentru că nu vrem să știe lumea la un moment dat, doar că așa e, în primul trimestru toată lumea știe treaba asta. În primul trimestru trebuie să fii sigur că totul e așa cum trebuie. Și cumva am așteptat să vă dăm vestea asta împreună, că așa e normal. Da, și așa e normal, da. Gina, o să devii mamă. Zici că acum anunți, da? Zi. Pe bune? Da. Wow! S-ai, deci asta înseamnă... S-ai dorit treaba asta? Nu m-am văzut, n-a fost genul de femeie care să știe sigur la 30 de ani vreau un bărbat, un soț, doi căței, o pisică și trei copii. Un bărbat și un soț? Un bărbat soț. N-am fost genul ăsta. Îmi plăceau copiii, dar nu știu, m-am gândit că zic, lasă că la anul poate fac un copil, lasă că la anul poate fac un copil și tot așa. Și știi foarte bine că chiar a fost o surpriză pentru mine că am rămas însărcinată. Și cum te-ai simțit? Cum am simțit? Adică ai fost... Mie nu te spui, că eu știu, dar... Cum am simțit? Păi, nici nu venea să cred. Îmi era frică să mă bucur. Și când ai crezut? Când i-am auzit prima oară inimioara bătând. Atunci ăla a fost momentul în care mi-a fugit pământul de sub picioare. În sensul bun. Pentru că era confirmarea, gata, e... Stăteam pur și simplu, mi era somn, nu știam, adică nu cunoșteam toate lucrurile astea, nu știam cum este să fii însărcinată. Eu le-am pus pe, zic, e din cauza oboselii, pentru că filmam foarte mult în perioada aia, zic, este poate și dereglare hormonală, eu asta am crezut că este. Și Andrei, tot zicea, mă, dar poate ești însărcinată. Și eu, nu, aia, cum să fiu... Eu spun lucrul ăsta pentru că tocmai mie doctorii mi-au dat nu mi-au dat șanse. Și tocmai asta a fost surpriza că da. Mă enervez că râs de mine că Da, am fost sincer și spun adevărul, ce vrei. Da, și eu tot timpul credeam că sunt obosită și că este o dereglare hormonală și de fapt eram însărcinată și nu știam lucrul ăsta. Tocmai pentru că doctorul mi-a zis că nu am șanse să rămân însărcinată. Și uite că Dumnezeu a avut alt plan. De-aia am și ținut secret atâtea luni. Pentru că vârsta, analizele mele nu mă recomandau a rămâne însărcinată natural. Și am făcut un test de sarcină, ieșise o linie perfectă, una mai puțin, mai ștearsă. Și am crezut că, cred că n-am făcut ceva bine. Așa. Oamenii știu, care să intre la noi știu despre ce vorbesc, că da. Sunt foarte multe mai femei care, sigur... Mai ales copiii sub 18 ani. Așa. Deci... Nu mă, că e ok, așa. Dar de ce să nu... Mai zis să fie... Povestește, mă.
Și am așteptat o zi întreagă. Am fost la filmare, am avut o zi grea de filmare. Am ajuns acasă cât... Că voiai să dormi. M-a întrebat cât mai am până ajung acasă. Da. Și am zis să nu te culci, că vreau să stăm să vorbim ceva. Dar tu ai simțit când ți-am zis asta? Simțeai că... M-am gândit că... Te-ai gândit? Ce te-ai gândit? S-ar putea. Hai mă, te-ai gândit? Da, m-am gândit. Și am ajuns acasă pe la 1:30 dimineața, cred că așa era, și am luat testul de sarcine și am zis, Andrei, cred că sunt sărcinată. Și ne uitam unul dar la altul. Dar aici arată că sigur sunt. Și ne uitam unul la altul și râdeam. Am râs că era... Adică, nu știu cum să explic starea aia, deci trăirea aia pe care o aveam atunci. Mi-e greu fericire. Să... Fericire. Da, o fericire, dar mi era frică să mă gândesc, băi, sunt însărcinată. Sau... Da, și... cam asta s-a întâmplat în lunile care au urmat. Cumva totul era foarte nesigur, da, și da. Tocmai de-aia noi nu am preferat să păstrăm toate lucrurile pentru noi, ca să fim noi siguri că totul e în regulă. Și totul e în regulă. Da, acum totul este în regulă. Da, dar asta a fost. Ne uitam unul la altul și râdeam. Yeah! Da. Ți-e rușine? Vrem să numim fetița? Nu mă, bă, haide mă, serios. O să vezi în toată presa. Asta o să fie titlu, o să vezi. Sunteți pregătiți? Nu. Merge foarte bine cu Maria. Nu. Regina. De ce e gluma mea preferată? Nu, nu o să o cheme așa, stați liniștiți. De ce are și puțin de Gina în nume? Zi tu, zi la ce te gândeai când ți-am zis că o să, când am aflat că o să fie fetiță. Eu n-am avut niciodată în plan să am fată sau băiat. Cumva, adică nu m-am gândit la asta. Dar eu simțeam că e băiat. Și cumva ne pregătisem așa pentru băiat. Da, deja băi luasem hăinuțele, tot, am luat mașina pe care trebuia să o dăm la 18 ani. A fost ceva. Eram pregătit pentru asta. Ne-am pregătit temenic. Hai mă. Da, deja îi cumpărasem cursuri, să ducă la fotbal, la tot. Eram... Așa. Da, cumva Gina simțea că e băiat. Am zis, bă, ce-o fi să fie sănătos. Și când ai aflat că e fetiță? M-am emoționat mai tare, cumva eu tot timpul am zis, le spuneam prietenilor, bă, dacă o să fiu tată de fată, o să fiu terminat. Adică, da. De ce? Nu știu, cumva tații de fete devin foarte sensibili la fete. Adică e foarte greu să îi refuzi ceva, ești victimă totală, adică o să... Oricum, adică, cred că relația dintre băiat și tată e un pic mai autoritar, așa cumva, are și o componentă de autoritate, o chestie de asta mai... Adică băieți, tații de băieți își permit mai multe cu băieții. Tații de fete, practic, sunt... Victime totale, adică îți dai seama, da, sper să totuși să nu fiu o victimă totală, să pot să fiu și o figură autoritară în viața. Hai mă, când o să fie acasă, să vezi că și o sară să te ia în brațe și okay, să zică, tati, pot să mă duc și o să uite așa la tine. Da, e... Ce să zic, abia aștept să se întâmple, suntem, eu sunt, uite acum cum m-ai întrebat, am început să mă gândesc și deja m-am emoționat. Da. Ce să zic, e un om pentru care vei face orice și voi face orice. Ce? Da, din păcate, noi ne doream să afle toată lumea de la noi personal, mai ales prietenii apropiați, familiile. Și... Eu am avut o perioadă de o lună de zile care a fost foarte fragilă
Și ăsta a fost motivul pentru care noi nu ne-am anunțat părinții, pentru că trebuia să fim siguri că totul va fi bine. Și ăsta a fost motivul pentru care nu ne-am anunțat părinții, pentru care nu ne-am anunțat prietenii apropiați. Și cumva cei din presă au aflat, nu știu de unde, și încă nu depășisem Nu perioada depășisem, eram 2 luni, 2 luni și ceva. aia. Da, încă nu depășisem perioada aia destul de grea. Și am fost nevoit să... Da, cumva... Cam asta e povestea. Da. Eu sper să fiu... ca tată, sper să fiu cel puțin la fel de bun ca tata. Asta îmi doresc. Să fiu cel puțin la fel de bun ca tata. Sper că voi fi permisiv atunci când trebuie, sever atunci când trebuie. Cu siguranță voi face orice pentru copilul nostru. Și cred că mă voi juca mult. Cred că indiferent că na, trebuie să mă joc cu păpuși, asta e. Zâne Dar depinde castele. acum că nu, adică eu nu cred că ne vom crește copilul după niște stereotipuri. Adică nu cred că fetele trebuie să îmbrace în roz și băieții în albastru. Nu cred că fetele trebuie să joace cu păpușile și băieții cu mașinuțele. Cred că îmi voi crește copilul, ne vom crește copilul să fie liber, să gândească liber, să simtă, să facă ceea ce îi place, și să creadă cu adevărat că poate să facă absolut orice își propune. Eu o să fiu o mamă foarte bună și înțelegătoare și o să-mi ghidez, o să ghidez copilul nostru să ia cele mai bune decizii în viață, dar să fie un om liber, să nu lase pe nimeni să-i spună că nu poate. Vezi? Exact ce am spus și eu. Așa. O să fiu genul de mamă care o să facă drumeții În aer liber pe cu... munte. Da, așa. Eu nu, adică asta ziceam. Da, o să mă joc cu ea, o să ascultăm muzică, o să... Nu știu, vreau să fiu... Să fiu prietena ei. Bine. 6 luni mai târziu. S-a spus să nu pui mâna pe aia! Nu, mă, nu. Copilul va avea și bunici. Deci Are nu o deja. să fiu, adică da, adică nu, vreau să fie și bunicii prezenți în viața copilului nostru. Găsim noi un Și echilibru. da, exact, găsim echilibru. Deci nu vreau să fiu genul ăla de mamă. Care? Ăla. E numai a meu. Da, mai E numai a precis. meu. Nu o să fiu genul ăla. O să o las să facă ce vrea, să se ducă la cine vrea în brațe, să stea unde vrea ea, când vrea, cât vrea. Nu o să fiu genul ăla. 6 luni mai târziu. My precious. Da. Nu atinge. Nu, glumesc. Dacă ar fi să pui o melodie pe toată filmarea asta, așa. De-a De-a ta. mea? De-a ta, normal. Ce melodie ai alege? În momentul ăsta, cred că acasă. Ce frumos! Că încep să îmi construiesc și eu una acasă al meu. Și dar cred că încă n-am piesa pentru ce trăiesc și pentru ce urmează să trăiesc. Și aștept să trăiesc toată experiența ca să pot să scriu o piesă despre asta. Deocamdată sunt abia la început. Gata? Ce? Ce-ai rămas așa?
Da, deci ne-am luat, am zis că să facem un interviu mai lung despre... despre povestea noastră, despre ce ni se întâmplă acum. Sper să nu știu, să vă satisfacă cât mai multe curiozități. Dacă mai aveți întrebări pentru noi, nu ezitați să ne scrieți pe Instagram, pe YouTube, pe Facebook. Preferăm ca noi să ținem comunicarea cu voi direct și cu siguranță veți afla de la noi lucrurile adevărate, așa cum sunt ele, nedeformate, neexagerate, într-o normalitate în care ne place nouă să trăim, normalitatea noastră. Și vă mulțumim foarte mult pentru grijă, pentru mesaje, pentru gândurile bune. Na, cam asta am avut de zis. Ne mai vedem pe parcurs.